ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Deci la melodia asta vreau să facem un concurs, pentru că băieții sunt pregătiți aici. Să vedem care cântă sau strigă mai tare, băieții sau fetele, da? Mireasa, ești pregătită? Vrei să ai echipă, da? Hai că începem cu fetele prima dată, caut. Haideți, fete, nu să bem. Slavă, așa nu știu. Acum încep o dată, da? Haideți, fete, nu să bem, că doar o viață avem. Să petrecem până în zori, în ciuda bărbaților. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Asta-i mâna cea mai tare. Acum am venit puțin până în 7 ani. Hai băieților să bem, că doar o viață avem. Să petrecem până în zori, în ciuda femeilor. Nu are rost. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Mai încercăm cu fetele. Să vedem ce. Zice Mireasa să mai vină ceva fetele să mă ajutor. Care credeți că strigați sau cântați tare numai, da? Haideți, fetelor, să bem, că doar o viață avem. Să petrecem până în zori, în ciuda bărbaților. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Cu băieții, hai băieților să bem, că doar o viață avem. Să petrecem până în zori, în ciuda femeilor. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Atenție! Fetele, mai are rost să mai începem o dată? Acasă parcă văd că strigați într-una, aici nu știu. Dacă mai începem o dată. Haideți, fetelor, să bem, că doar o viață avem. Să petrecem până în zori, în ciuda bărbaților. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Cine are ceva de spus, să ridice mâna sus și să strige gura mare. Acum